Obligațiile sunt reglementate în baza prevederilor legii numărul 51/2006 a serviciilor comunitare de utilități publice, ale legii numărul 101/2006 privind serviciul de salubrizare a localităților și ale ordinului numărul 110/2007 privind regulamentul cadru al serviciului de salubrizare a localităților. Potrivit acestor prevederi, Consiliul Local al Municipiului Giurgiu a adoptat hotărârea numărul 407 din 29 noiembrie 2007, prin care a fost aprobat regulamentul serviciului de salubrizare a Municipiului Giurgiu. În acest regulament sunt prevăzute atât drepturile, cât și obligațiile beneficiarilor acestui serviciu denumiți utilizatori, respectiv beneficiari individual sau colectiv, direcți ori indirecți. Mai simplu spus, este vorba despre locuitorii municipiului, precum și despre agenții economici și instituțiile care își desfășoară activitatea în municipiu. În afara prevederilor referitoare la activitatea de salubrizare propriu-zisă, la articolul 11, lineatul S, este prevăzut că utilizatorii au obligația să mențină curățenia pe trotuare, pe partea carosabilă a străzii sau a drumului, pe porțiunea din dreptul codominiului, gospodăriei, sediului sau punctului de lucru după caz și a locurilor de parcare pe care le folosesc. La același articol, litera T, se prevede că aceiași beneficiari trebuie să îndepărteze zăpada și gheața de pe trotuarele din dreptul imobilelor în care locuiesc. Această obligație este valabilă și pentru agenții economici, precum și pentru instituții, în cazul clădirilor în care își desfășoară activitatea. În perioadele în care este necesar acest lucru, reprezentanții primăriei municipiului se deplasează în teren pentru a reaminti cetățenilor și agenților economici obligațiile care le revin. Potrivit conducerii primăriei, primele măsuri aplicate sunt acelea de a înștiința asupra acestor obligații. Autoritățile municipale pot aplica amenzi celor care nu respectă prevederile menționate mai sus, dar de regulă se apelează la aplicarea unor astfel de sancțiuni numai după avertizarea celor care se fac vinovați.